Deci vă mulțumesc pentru 186 de abonați. Îmi vine să plâng. Doamne Sfinte, cum am putut să fac între o oră cât am filmat eu 186 de abonați? Eu făceam câte unul pe zi. Voi să încep să plângeți când mi-mi dau de bea raclele și... Dar de la dogul ăsta. Mai întâi era 800 și acum ne-am strâns încă 200 la videoclipul cu câinele. Oh my god. Uitați-vă și la videoclipul ăsta că acum mă enervez pe Alesia. Dar vă arăt un lucru. O am pe WhatsApp. Cum am zis. Încă o am pe WhatsApp, totuși așa o șterg acum. Mai vorbesc cu ea. Da? Acum o ștergem. Gata? Stați că nu știu cum să șterge. O să șterg eu acum. Da, o ștergem. Gata, am șters-o. Nu uitați, dați un like, un subscribe, pa, pa.